Revista pentru femei Aquarel a împlinit 10 ani. Cu această ocazie, tot bombondul la bal s-a adunat. În fiecare an, vedetele își dau întâlnire la Balul Primăverii, eveniment organizat de revista Aquarel, care în 2013 a împlinit 10 ani. Cu această ocazie, artiști autohtoni, politicieni, dar și prezentatori TV au defilat ieri seara exact ca pe covorul roșu. На этом весеннем бале всегда очень классно, всегда каждый год проводится огромнейшее мероприятие. Astăzi vom celebra 10 ani, deci vor fi 11 duete, cele mai bune duete din toate proiectele noastre pe parcursul celor 10 ani. Voi cânta în această seară două piese, una intitulată Chitara mea, o piesă foarte celebră din repertoriul extraordinarului Dan Spătaru. Cântăm împreună cu Sergiu Iolovitski, Seara albastră de Anastasia Lazariuc. Cu Sergiu Kuzinkov și cu Serghei Iolovitski. Inima ta, interpretată de trupa Asia cândva. Noi vom fi în 3, adică eu și două Cristine, Cristina Croitoru și Cristi Ruș. Organizatorii evenimentului au grijă ca în fiecare an balul să aibă o temă sau un ingredient special. Anul acesta a fost culoarea verde turcoaz, care a fost de altfel și dress code-ul serii, însă din păcate nu toți l-au respectat. Am spus că să aibă fiecare un element de turcoaz în vestimentația sa. Aproape că l-am respectat, dar am ajuns să nu-l respect, pentru că în ultimul moment am zis că vreau să fiu mai prezentabil, să-mi iau așa, sacoul ăsta așa frumos. Am venit astăzi cu domnișoara mea dragă, care este astăzi în verde turcoaz. Văd că multă lume este cu turcoaz. De ce așa multă lume cu turcoaz? Păi a fost scrisă de invitație, da? Deschid invitația și citesc. Bine, eu am greșit, dar asta e, se întâmplă. Я мальчик плохиш, поэтому я не соблюдаю правил. Я сегодня решил не соблюдать дресс-код. Până aici e totul bine și frumos, însă au fost și momente mai puțin plăcute pentru unii. Chiar gazda evenimentului, Angela Sârbu, a cântat legendara melodie New York alături de Vitalie Dani. Însă au avut ghinionul să întâlnească niște dificultăți tehnice, să le zicem așa. Da, lasă că se întâmplă și la case mai mari. Până la urmă, cei doi au rezolvat problema și au avut parte de o prestație super frumoasă.